Timpul, o măsură a schimbării, a trecerii, a transformării. Uneori ni se pare că trece foarte încet. De cele mai multe ori e prea grăbit. Dar timpul nu este doar un martor tăcut al experiențelor pe care le trăim. El ne este și un bun aliat, oferindu-ne șansa de a cunoaște, de a învăța, de a crește, de a iubi și de a savura fiecare clipă. Ce înseamnă Forever? Forever exprimă o perioadă infinită sau nelimitată de timp. Îl auziți adesea în context romantic, pentru a exprima iubirea sau angajamentul pentru totdeauna față de ceva sau cineva. Așa este, dar pentru noi înseamnă mai mult decât atât. Când spunem Forever, ne gândim instantaneu la Forever Living Products și, fără doar și poate, la un stil de viață, la bucuria de a trăi, prosperitate, încredere în oameni și în alegerile sănătoase pe care le fac. Forever Living Products International rămâne o companie fenomen care de 46 de ani transformă din temelii zeci de milioane de vieți. Este prezentă în peste 165 de țări. Își depășește continuu propriile recorduri, ridicând neobosită standardele științifice de calitate. Este o companie în care vorbim limbi diferite, dar în care suntem uniți prin dragostea de oameni. Acest limbaj universal de o putere fantastică. De câți ani există Forever Living Products România și cine sunt cei care au început Forever în țara noastră? Vârsta frumoasă la care a ajuns Forever Living Products România astăzi este o cifră care însumează un cumul de emoții, amintiri și trăiri care străbat ecranele și umplu nenumărate inimi. Forever România a prins voce prima oară acum 25 de ani, într-o zi de ianuarie 1999, în prezența lui Greg Moon, a numeroși Forever Business Owneri și a angajaților. Cei mai mulți dintre ei sunt și astăzi alături de noi și suntem mândri să avem o echipă atât de tânără. La 25 de ani te poți numi doar tânăr, nu-i așa? Totul a prins rădăcini și a crescut din inimile unor oameni calzi, Dora și Gabor Söci, country managerii noștri, care prin pasiunea, munca, încrederea și dragostea lor au conturat cea mai frumoasă echipă din lume. Voi, Forever Business Ownerii, experimentați și perseverenți din rețelele care cresc și întineresc permanent și hrăniți astfel spiritul companiei. Noi înscriși cu entuziasmul vostru molipsitor și, nu în ultimul rând, voi, consumatorii, care vă îndrăgostiți continuu de produsele noastre. Toți sunteți creatori ai succesului Forever România. Sunteți certitudinea pentru prezent și inspirația pentru viitor. Unde este sediul central Forever România? Există centre și în țară? Ne aducem aminte de emoțiile deschiderii oficiale, trăite cu o vibrație fără margini, sub cupola sediului nostru central din București, o bijuterie arhitecturală în stil brâncovenesc, situată într-o zonă splendidă a orașului, în prezența fondatorului companiei, Rex Moon, cel care ne-a dat viziune și glas să răsunăm în toată lumea prin valori nemuritoare. Este un sediu care ne găzduiește și astăzi, 25 de ani mai târziu, cu aceeași dragoste și simțim în el căldura, istoria, bucuria, motivația, unicitatea și forța, a ceea ce face din Forever o companie de neoprit. Apoi a urmat deschiderea centrelor de distribuție în mai multe orașe din țară. Dar Forever Business Owner sunt peste tot, în orașe mari și mici, în comune și în sate. Odată cu introducerea curieratului rapid și prezența masivă a companiei în social media, oamenii din toată România și din Republica Moldova sunt mai informați, mai prezenți și mai pasionați de produsele Forever, care azi ajung mai repede ca niciodată în casele lor. Găsesc produsele Forever în toate căutările mele. De ce sunt atât de cunoscute? Când spunem Forever Living,
ne gândim la cele mai de calitate produse cu aloe de pe piață. Avem propriile plantații și fabrici, iar în modul de procesare a plantei nu ne întrece nimeni. Din planta de aloe am lansat sute de produse extraordinare în cei 46 de ani în lume și 25 în România. Însă inima, emblema companiei, rămâne gelul nostru de aloe vera, care nu este doar cel mai bine vândut produs al nostru, dar și cel pentru care am primit înalte distincții și premii. Azi, consumatorul pasionat de super calitate are la dispoziție și în România toate produsele Forever premiate internațional, băuturi nutritive, suplimente alimentare, produse pentru controlul greutății și pentru îngrijire personală, produse apicole, toate contribuie zilnic la stilul de viață a milioane de oameni de pe planetă care spun într-un glas: arăt mai bine, mă simt mai bine. Nu sunt ușor de impresionat, dar ai reușit. Din datele mele, părea mai simplu în trecut, când era vorba de muncă în rețea, printre oameni. Mai este Forever relevantă în epoca digitală? Mai mult ca oricând, perioada pandemiei a deschis calea unui nou tip de marketing, extrem de digitalizat, dar la cârma căruia am rămas tot noi, oamenii și sufletul Forever, mai hotărâți, mai învățați, mai dornici să ducem povestea și întâlnirile Forever din sălile mari în casa fiecărui român. Și nu numai. A fost o provocare, însă curajul, puterea de a învăța și de a ne adapta, așa cum faci și tu, au transformat ceea ce părea de netrecut într-o oportunitate și mai mare. Am investit în instrumente și materiale noi, am făcut zeci de evenimente și prezentări online, difuzate exclusiv în social media, inclusiv success day-uri, care s-au transformat într-o imensă rețea de inimi care au vibrat împreună la puterea Forever. De ce aleg oamenii afacerea Forever? Este mai mult decât un business condus din spatele unui birou. În Forever nu ai angajați, ai parteneri într-o călătorie fantastică, iar fișa postului include bucuria de a împărtăși stilul de viață furnizat de produsele Forever. Este o transformare pe plan personal și profesional, în care descoperi și te redescoperi continuu. Un izvor de prietenii, o comunitate imensă construită pe valori și principii puternice, precum dragostea pentru oameni, pentru familie, generozitatea. Descoperi ce înseamnă libertatea. Traversezi mări și oceane în călătorii de 5 stele spre destinații exclusiviste. Cerul este limita când vine vorba de beneficiile oportunității Forever și până unde poți ajunge în afacerea ta. Toate vârstele, toate profesiile, toate visurile, toate poveștile de viață care și-au dat mâna în 25 de ani transmit către lume același mesaj. Forever este cea mai frumoasă afacere din lume. Dacă ar fi să-mi descrii Forever într-un singur cuvânt, care ar fi acela? Forever Living Products înseamnă o mulțime de lucruri. Oamenii care cunosc cel mai bine și iubesc această companie ne spun că Forever înseamnă libertate, viață, punctualitate, încrederea, pasiune, șansă, libertate, iubire, dragoste de oameni, slujirea este cuvântul cheie, bucuria, sănătate, contribuție, dragostea de oameni, genialitate. 25 de ani de muncă și victorii remarcabile, recorduri doborâte cu hotărâre și bucurie. Vi se datorează tuturor și fiecăruia în parte, angajați și Forever Business Owner deopotrivă, cu fiecare produs încercat, cu fiecare om adus în echipă, cu fiecare telefon dat, cu fiecare acțiune pe care ați așezat încrederea în ceea ce înseamnă Forever. Voi sunteți compania. Voi sunteți cei cu care ne mândrim peste tot astăzi. Au fost și obstacole și reveniri spectaculoase. N-a fost mereu ușor, dar a fost cel mai bun lucru pe care l-am fi putut face cu timpul nostru. Și am învățat atât de multe. Ne simțim extraordinari și ne distrăm pe cinste. Suntem gata să o facem la fel și în următorii 25 de ani. La mulți ani, Forever România! La mulți ani, Forever România!